Bună ziua, prieteni! Salutare tuturor! Din câte observați, sunt în curtea președinției, în partea laterală, unde de fapt vreau să fac un mic filmuleț pentru a vă aduce la cunoștință celor care poate nu cunoașteți multe aspecte din această curte prezidențială, da? Clădire a președinției, unde de fapt, din câte observați, avem un postament, da? O placă, unde este ca simboluri drapelul Republicii Moldova cu sistema de stat, cât și drapelul Republicii Turcii, unde de fapt este scris că sediul președinției Republicii Moldova a fost renovat cu suportul Agenției Turcești pentru colaborare și coordonare TICA, sub auspiciile președintelui Republicii Turcia, domnul Recep Tayyip Erdogan, 17 octombrie 2018. Și deja este scris în limba turcă, exact același mesaj. Și de fapt avem un arbore specia platan care a fost plantat de către președintele Republicii Turcia, Erdogan, da? Având și acea plăcuță jos cu denumirea speciei și de către cine a fost plantat. Ce vreau să vă relatez eu dumneavoastră celor care o să priviți acest filmuleț și de ce anume eu o fac din ograda acestei clădiri prezidențiale, deoarece ea are multe evenimente istorice, începând cu acel 7 aprilie din 2009, cât și cu acel protest care l-au făcut atunci Partidul Democrat, care au aruncat curcani peste acest gard, da? Și ne-au arătat diferite spectacole ieftine și de prost gust, unde de fapt acest lider, care el o da cinstea pe rușine, este fugar, împreună cu Șor, cel care vine și arăta geanta, că el de fapt i-a adus acele genți de bani lui Dodon, Placatniuc i-a întins acea cursă cu liocarului. Și eu mi-aș pune întrebarea, cred că la fel ca și dumneavoastră, de ce arată atât de dezastruos și aceste scări ale clădirii Parlamentului, deoarece au fost întâmpinate anumite delegații care au venit în ospiție la noi și am văzut de fapt că uitați cât de rușinos arată mozaicul și aspectul exterior al acestor scări ale președinției, unde de fapt eu le-aș spune la cei care ei se stăruie în continuare să vină aici, cum se spune, la șorsăit, așa în popor se spune, în rus se spune la șcurit, dar să veniți și o să le faceți așa să lucească. Uitați cât de urât ele arată și mie nu mi-ar pune decât semne de întrebare care este motivul apariției acestor săruri sau nu știu cum se numesc, mucigai, nu putem să-l numim, dar cred că aici s-au urinat tare mulți în perioada respectivă și Voronin spune că el nu a fost invitat la sfințirea acestei clădiri, unde de fapt el spune că ușa de la președinție aici seamănă cu ce? Cu ușa parcă de la un casino. Deci vedeți că ei se joacă cu viața noastră într-un fel sau altul, etichetându-ne că aspectul acestei uși ar fi ca ușa de la casino. Ce vreau eu să atrag atenția? Am să întorc puțin camera către mine pentru salutare încă o dată, deoarece eu am spus-o și am repetat-o și am să o repet în continuare. Constituția Republicii Moldova este legea supremă a statului și a societății. Trebuie să o respectăm cap-coadă, trebuie să-i modificăm anumite articole și bineînțeles că acest dement, acest bolnav de Dodon, de putere, da? El ne-a denigrat clădirea președinției, plus la aceasta că o tras el năvodul, că a împușcat acolo mistreți care se chinuiau pe jos, că și-au luat rechizitele de birou din această clădire, o mai luat și covorul din președinție. Uitați numai cât rău a făcut și face în continuare cu bunelțul ăsta lui Vladimir. Este așa o vorbă spusă în popor,
Și asta eu să o adresez lui Voronin. Bătrân și prost, da? Are peste 80 de ani și el vrea la guvernare, vrea să stea pe spatele poporului, împreună cu Sânoc. Aici e tânăr și fără minte și celălalt vreau să spun că el nu conștientizează faptul că Dodon l-a atras în această cursă ca să-i bată țânta la Săcriu. Deci, două persoane care ele sunt neîmplinite, adică au neajunsuri. Și neajunsurile astea probabil că ei le au nu numai în viață, dar le au și în așternut, le au în viața de zi cu zi, din cauza că interesele lor n-au fost pentru a ne apăra pe noi, ca cetățeni, drepturile și libertățile noastre fundamentale, dar au venit în continuare să facă ei bloc comun, blocul comuniștilor și socialiștilor, unde umblă timurovți, partizanii ăștia lor, cu căldări de clei de la Knauf, cu diferite placate de astea. Deci se arată încă o dată cu oamenii în rusă se spune negodnăi. Ei nu sunt împliniți, înțelegeți? Și o să fie împliniți când o să iasă poporul și o să le arăte de fapt că locul lor este la pușcărie. Deci una la mână, doi la mână. Deci Dodon ai făcut și în acea campanie a alegerilor prezidențiale denigrări asupra președintii, șefului statului, Maia Sandu, că este lesbiancă, că cu ouăle și iarăși la fel. Tu ai fost la baba și la Ermoclie, te-ai ghișit în ouă, ai văzut că Maia Sandu ți-a arătat cum ai făcut-o tu cu o țofană, porumbel pe tine și tot așa mai departe, că ei place omleta. Eu îndemn încă o dată, ca pe data de 11, asta fiind mâine, să ieșim într-un număr cât mai mare la vot și ne alegem soarta, viitorul nostru. Și mai ales îndemn toți șoferii, toți cei care sunt participanți în trafic, să le dăm o lovitură de grație, deoarece avem niște drumuri într-o stare și într-un hal fără de hal, unii îți plătesc taxe, impozite, atât pentru revizia tehnică, atât pentru asigurări, pentru prețurile astea exagerate la combustibil. Și să ieșim anume, eu îndemn toți conducătorii auto, în special șoferii de taxi, să ieșim într-un număr cât mai mare și pas cu pas, accentuez, să schimbăm lucrurile în țara asta pentru a avea un cer senin deasupra capului, pentru a avea un aer curat, pentru a avea o apă potabilă, pentru a avea un sol stabil și fertil, pentru a avea pâinea cea de toate zilele pe masă, pentru a avea, cum spun eu, un viitor și o siguranță a copiilor și urmașilor copiilor noștri. Deoarece Ștefan cel Mare și Sfânt a spus clar, Moldova nu este a mea, nu este a voastră, ci a urmașilor voștri. Și uite, ticăloșii ăștia vor să vină, da? În continuare la conducere, ca ei să ne arăte că ei sunt stăpânii noștri. Și l-aș întreba și pe celași Nichiforciuc, și pe celași, nu știu cum să-i numesc, că Costiuc văd că le-au dat lovituri, Candu și tot așa mai departe, care Andronachi, Bolea, celălalt cu orientarea asta schimbată a lor, Adnastalcu, Bătrâncea, uitați și Novac, băi, unii voi vă treziți? Voi chiar nu vă rușini că stați pe spatele poporului, luați-vă pe Mâhtazina și vă mai duceți odată pe banii lui Ușor la Moscova, mai vedeți odată Kremlinul, vedeți al pe Lenin cum stă și lui Voronin doar pot să-i spună un singur lucru, că stai cum stă Lenin la bazilică și ați vii socialiști și ați scui pe acolo, din cauza că ei au încercat prin această cursă și voi v-ați denigrat unii pe alții și ați arătat, de fapt, fața voastră cine sunteți voi, nu numai în anii ăștia de guvernare, 30, cum este scris în fața Parlamentului. Ca așa la Mircea Snegur, cu Natalia German, cu Fixa, că Island Petru Kirilovici, cu șorțul care e închis în România și Island merge și mănâncă înghețat pe stradă, de asta vaflena aia și cu juchet de ăsta cârchit în coate. Ni mai vorbim de așa la Știmovtic, fiusul care nu putea spune știrile sportive, narcomanul ăla la ProTV. Plus la aceasta, eu am spus-o și am repetat-o de fiecare dată. Gimpul, cu tot cu nepoțul ăsta, e potent din toate punctele de vedere amândoi, și fizic și mental, ei au făcut afaceri pe baza istoriei, pe baza limbii, pe baza, nu știu cum, românismului pe care îl manifestăm noi, unii într-adevăr care dorim ca să fie țara integră și să fie unirea cât mai rapidă cu România pentru a vă trage la răspundere. Să vă fie clar tuturor că de luni lucrurile trebuie să meargă spre bine și noi dorim
să avem o schimbare deplină în acest stat numit Republica Moldova. Sănătate tuturor și votăm pas cu pas pentru a avea un verde, pentru a avea o democrație acasă și pentru a avea o speranță în ziua de mâine. Sănătate și o zi bună vă doresc tuturor!